Iar acum, din Comuna Belgrad, care e afectată de coroană, Ionel Lazar. Nu se poate Crainica să ne prezinte. Dar văd că e cam slăbuță Crainica, fiindcă la noi, la televizie, sunt 100 de kg de nubi în spate. Uite așa. M-am gândit să fac o analiză la Marele Festival, care a fost la Ozdin, ai 60-lea. Am primit un mesaj de la Belgradul Nou, fiindcă lumea m-a văzut că eu mi-s doctor, dar nu mi-s baș eu doctor. Cam până aici am mis, numai nu baș. Că aștept să cadă prețul la diplome, la Beograd. De la 1500 la 1000. Și 100 capăt la Vucici, cu 900 o iau. E, acum să trecem la analiza Marelui Festival. Am primit un mesaj de la Belgradul Nou. Nu va vă râde năpustul pe voi. Că vă ne prinde coroana, eu mă grăbesc acum. În care se cere de la Belgradul Nou, spune domnul doctor neterminat. De ce soliștile noastre la festival pun mâna sau amândouă mâini la partea stângă, la burtiță, aici, la lături, sau la stânga, sau la dreapta. Și acum m-am uitat eu în cartea Anatomia. Scrie așa. Când fata se ține de stânga, atunci înseamnă că diagnoza se numește mațoorbitis, chronicus durelis. Ce împunge să te păzească Dumnezeu. Dacă pune mâna la dreapta, atunci diagnoza e numită mațogrosis, negolitis, fundoprinis. Adică nu poate, tare greu. Să nu dea Dumnezeu să vede. El numai, i-am trimis eu lui mesaj și el e tare a dracului. Jelicul ceamă, ca pe dorul nostru mai tradus. Spune, da, domnul Lazar, numai ce se întâmplă cu fecile care de aici să țin? Aia nu e a mea. Aia nu e specialitate. Căutați la alții. Caută pe doctor Cono, pe doamna aia. Ce-mi pasă mie să mă mearță că eu la mijloc de foalie. Eu am stânga-dreapta. Eu mi specialist. Am auzit la festivalul ăsta, fain a fost programul. S-au durat 2 șasuri. Toți au fost, toți au înghinat, tot fain a fost. Și am rășunat de câte ori soliștii și soliștile noastre ori cântat la-la-la sau tra-la-la. De 7844 de ori. Poate că am scăpat una, fiindcă am fost la wc la-la-la. Ei, acum ne întrebăm, de ce noi bănățenii, să întreabă ăștia sărbii, de ce voi aveți cu tra-la-la-ul ăla ăsta? Cu vezi, noi bănățenii ne ocupăm de agricultură la Oldă. Și atunci noi când săpăm șapa, da-la-la, atunci tu dai cu sapa și dai hop, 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 hop. Dar ăștia din Moldova și din Republica, din zona României, din jos, ei tătă ziua numai cântă. Ei n-au Oldă. Și atunci e bine să rămânem cu ulgile decât cu țănie tra-la-la. Al treilea lucru, tot mai multe fece au o boală la noi, s-o luat după sărboi și acum. Așa numice diagnoză care eu am pus. Buzatitis umflatis cu caclisis. Uzela ce, Doamne, ce păzești. Atunci, ochis cagiumeris, cajumearele. S-au vopțit la ochi, s-au dat cu vânăt, cu galben, cu roșu, boală de șir. Și atunci, țițitis loptis. Doamne, ce păzește când e vieți! Cazuiesc cu partizan. Da? Ei, orchestra asta, ok, eu prins coroana, de ce se râde atât? Stai mereu. Și la capăt, țițitis loptitis și fundus ludaitis, că acum ludaile s-a ia! Tupa. Dar înainte au fost buzis ca frunzele, buzele ca frunzele au fost ochii ca bomboanele și țițele ca merele. Nu-i mai vremea aia. Și fial de miare, nu mai vrea să adune nimeni nici miare, toți o trecut la lădăi. Acum, mâncărurile care au fost la festival și care au fi la alt an, fiindcă Consiliul vrea să ajunge acum, eu am propus așa, meniul să fie așa. Fială 1,
N-are legătură cum a fost aia, cu băsula, cu... Lăsați dragă. Acum trăiești felul 1 să fie zamă acră pe pișor de scaun. Cum se face zama aia? Luați așa. Luați apă rieșe și băgați mâna și face își de 3 ori. Nu știu de ce de 3 ori, ci vă faceți cruce cu limba în gură. Ca să scăpați de coroană, să nu se face coroana în zamă. Pe urmă, puneți sosul de părătesc. Așa că rog, dacă aveți pe acasă, de an, nu se fie sărcat, numai o țară, dar dacă își rupe pe orchestră, ce le fac eu, ce se fac acum. Și felul 2 înseamnă, băgați, nu, n-am terminat zama. Stai că eu am fost bucătar la Cătănie. Iei scaunul despăiat cu curuțul și șergi picioarele sau din ștală și ați mulți vașini. Numai nu tare spălat. Să nu saftul, să nu iesă și culoarea din ele. Și îl moiați în apa rieșe. Îrs, faci cruce și gata. Băgați osul, gata. Băgați un crumpir, un morcov, un păntrușel și gata. Felul 2. Să fie fripturi de vânătorii noștri. Să se ducă vânătorii să-i mănânc pătăți. Că ei și așa smincinoși, numai să n-audă. Să laudă că pușcă iepuri, că pușcă, să puște răță, și guște, și bă de prinde. Tănatul vine cu rața în mână și are, vine tap, și dacă nu avem de fripturi, și așa ne sprindă unturi și zaruri. Și la capăt vine țucărnice, rupce în cur. Așa se numește la Agustin. O specialitate care se face, știți, aia cu sușitoriu și atunci rupi. Că la noi, la tot festivalul, se rupe din curul țară. Adică, nu din cur, numai din... Nu pot să vă spun mai departe. Mă duc mărpuricit, ai de acasă, să nu latei mult, că ce prinde coroana. Nopte